Bună dimineața și bine ați revenit la un nou vlog marca Life in Slow Motion. Suntem noi aici în gara din Erzincan. Am făcut o oprire din orașul Sivas în Erzincan pentru că de aici am găsit bilete la cel mai faimos tren care ne va duce în Cars! Eu nu pot să vorbesc la fel de repede ca Mircea și nici nu cred că vreți. Astăzi ne-am propus să mergem în cel mai estic punct al Turciei și anume în orașul Kars. Ca să ajungem acolo, din Erzincan vom lua Eastern Express sau două expresii. Dacă nu este cel mai faimos, cu siguranță este unul dintre cele mai faimoase trenuri și cursa în sine este foarte populară din Turcia. Cursa trenului este din Ankara până în Kars, însă noi am decis să mai facem câteva opriri, cum probabil l-ați văzut deja vlogul anterior, am făcut oprire în Sivas și în Erzincan, însă în orașul Erzincan nu am filmat. Cum ți s-a părut orașul? Dar este un oraș foarte curat. Și vino cu aici, hai vino. Hai mă, frumusețe. Venit un cățel frumos. Dar este un oraș foarte curat, chiar ne-a impresionat cât de curat e și este înconjurat de munți de jur împrejur, 360 de grade. Dacă te uiți în jurul orașului, se văd munții. Ne-am făcut niște opriri pentru că am și vrut să vedem ce e pe drum spre Kars și mai ales pentru că trenul din Ankara până în Kars face vreo 3 zile. Nu 3 zile, face în jur de, nu știu, 32 de ore, 31 de ore, ceva de genul. Avem și un prieten deja. Hai să nu sperii. Oi, ce faci, mă, frumosule? Ce faci? Zona asta este foarte cunoscută pentru acest tip de câini, se numesc Changal, nu? Kangal. Kangal. Și, de fapt, lângă orașul Sivas, unde am filmat vlogul anterior, există o fermă unde se cresc... Un sat, de unde provin câinii Kangal. Da. Uite, cu asta cred că s-arată Și se face de 2 metri înălțime. Da, acum e simpatic, mai târziu, nu știu sigur. Da, și cam asta. Acum, deci așteptăm trenul, nu știu, a zis că avem întârziere? Avem întârziere o oră jumate. Da, avem întârziere o oră jumate. Îl așteptăm. Da, Ne vedem mai încolo. din tren. Țineți aproape. Da, stați aproape. A reușit? Teşekkürler. Oh, și am plecat, ne-am pus în mișcare. Abia aștept. Avem de mers, Abia aștept să ce cai, de așteptat vreo 10 ore. Oricum. nu, 8 ore și 20 scrie pe bilet, dar o să vedem. Oricum ar trebui să ne așteptăm la niște peisaje super, super frumoase. Bucuri? Da, De ce va urma? mă bucur că am luat-o din nou. Da, bravo. Nu? Pentru un tren istoric e destul de modern. Da, nu e chiar. Are aer condiționat. Da. E un tren din istorie recentă. După cum puteți vedea, ne aflăm în mișcare, așa că vom profita de acest timp pentru a vă da câteva informații despre această rută, în așa fel încât să puteți înțelege de ce a devenit atât de populară atât printre turiști cât și printre localnici. La bază, acest tren este un tren de pasageri operat de căile ferate ale statului turc, a cărui plecare se face din Ankara și ultima oprire este în Kars. Întreaga călătorie întindu-se pe o distanță de aproximativ 1300 de kilometri.
În drumul său, acest tren bifează 7 capitale de provincie, acestea fiind Ankara, Kırkale, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum și Kars, unde este și destinația finală. Trebuie să aveți în vedere că, datorită popularității pe care a avut-o trenul de-a lungul timpului, în anul 2019, cei de la TGDD, adică Căile Ferate Turce, au luat decizia de a inaugura un alt tren, o rută turistică. Această rută are mai puține opriri, este puțin mai scumpă decât trenul cu care mergem noi astăzi și circulă doar de 3 ori pe săptămână și nu zilnic, așa cum o face acest tren. Diferențele nu cred că sunt foarte mari. Singura de care sunt sigură este faptul că în acest tren, spre exemplu, există și bilete, există scaune individuale într-un vagon și puteți să vă luați și genul acela de bilet. În schimb, cel turistic s-ar putea să opereze doar cu genul acesta de cabine cu cușetă. Este o experiență extrem de frumoasă și asta cred că datorită peisajelor pe care probabil în alt mod nu le poți accesa. Nu este același lucru să faci acest drum pe autostradă sau pe drumuri naționale. Și este destul de confortabil, avem aer condiționat, nu știm exact cum funcționează bufetul, dacă avem acces la băuturi sau la mâncare, însă vom afla puțin mai târziu și vă vom împărtăși și vouă această informație. Nu rămâne decât să ne bucurăm de peisaj până în caz și, cum s-ar spune, revenim puțin mai târziu. Iau o pauză. La revedere! Și am fost la vagonul restaurant și am adus merinde, 2 sandvișuri. Să vedem cu ce sunt. Au cașcaval. Și, bine, nu e albeni original, dar e albeni, bistuiți albeni. Cea mai mare invenție turcească de pe fața pământului care mi-a bucurat copilăria de când eram mic. Pentru generația anilor 90. Luam de la șeful de la 90, școală. 95, cam așa, cred că. Luam de la șeful de la școală, luam și pe datorie dacă nu aveam bani. Biscuite de albeni. Și la ieșirea din tunel am terminat jumătate de sandwich și jumătate de pachet de albeni. Am ajuns în Kars. Băi, tu îți dai seama că am străbătut toată țara? Da. Am ajuns, mai avem 2 metri și intrăm în Georgia. Taxiul aici direct. Ne vedem, că ne Ce întâlnim. ciudat vorbesc cu oamenii turcă aici. Adamlar diyor ki almayın sen 50 defa Vorbesc altceva. Hei, suntem noi aici pe final de vlog. Am ajuns la hotel într-un final și ne culcăm, așa că ne vedem din următoarele vloguri din Kars. Dacă v-a plăcut acest vlog, mini-vlog, vă rugăm nu să uitați ne să dați un like, subscribe și share masiv. E La pustiu pe revedere! stradă, se aude cu ecou. Ciao! Facem un scurt update din camera de hotel. Citisem oricum pe net că zona asta e puțin mai cum. Mai doge așa. Sau ceva de genul, nu? Sigur sunt tot felul de zone în oraș, în schimb noi am nimerit aici. Seară bună și La revedere!
Să rup ușa la gara. De fapt, noi acum ne aflăm pe gara în gara. Du-te, că ai timp să te plimbi. De ce? Vine într-o oră jumate. Ce? Într-o oră jumate De vine. ce? Pentru că are întârziere. Super! Facem 3 vloguri de aici? Da. Așteptăm trenul în care nu mai vine în gara la Erzincan. Legenda spune că cei de la We Are Life in Slow Motion au rămas în gara din Erzincan și încă așteaptă.